Mă numesc Morel Coren, m-am născut la Dorohoi, în nordul Moldovei. Am învățat la Iași, la Conservatorul George Enescu și de mulți ani locuiesc în Israel, lucrez la Universitatea Bar Ilan, la Departamentul de Muzică. Avem un laborator de computer music și eu sunt responsabilul acestui laborator. Împreună cu soția, care e tot profesoară de muzică, și cu alți parteneri, am început dezvoltarea acestui program pentru înlesnirea practicii solfegiului în urmă cu 3 ani. O să vă prezint programul în următoarele minute. Nu știu dacă ați primit acea pagină explicativă și dacă ați încercat să vă conectați. Dacă e necesar, pot să încep de la început cum ne conectăm, deși e ca orice alt program de calculator, care la început are un formular standard de logare cu nume, adresă de mail. În cazul nostru e important și vârsta, pentru că dacă e vorba de copii până pe la 12 ani, trebuie menționat acest lucru, pentru că programul se comportă diferit când e vorba de o voce de copil, în comparație cu modul în care se comportă când e vorba de vocea unui matur. Și dacă îmi permiteți, atunci o să partajez ecranul cu dumneavoastră. Deci m-am conectat la Solfi și acesta este ceea ce se numește land page, pagina de acces, în care, foarte pe scurt, încercăm să explicăm ce e Solfi. Adică e un program pentru studiul solfegiului, în așa fel încât, așa cum spune legenda, că Guido d'Arezzo a prezentat programul lui papei și i-a menționat că, folosind sistemul lui, chiar cineva care nu a auzit melodia înainte ar putea să o cânte. Deci cam aceeași idee o dezvoltăm noi în perioada digitală, adică să învățăm limbajul muzical în așa fel încât, văzând o piesă nouă, după mult timp de studiu, văzând o piesă nouă, utilizatorul să fie în stare să citească mesajul muzical, chiar dacă n-a auzit informația înainte. Ceea ce e important, avem câteva meniuri și ele sunt aproape self-explaining, se explică singure. E suficient să accesăm cu mouse-ul meniul și primim o explicație scurtă. Explorează Solfi, practică Solfi, asta e cel mai important, examinează rezultatele, tot cel mai important, test de înregistrare, adaptează Solfi și vizualizare profesor, tot cel mai important. Toate sunt importante, dar dacă ar fi să fac o ierarhie, practică solfegiu, examinează rezultatele și vizualizare profesor, le-aș pune pe primul plan și celelalte tot pe primul plan, dar un pic mai în spate. Explorează Solfi permite să frunzărim, dacă am compara site-ul cu o carte, să frunzărim prin carte, adică să vedem tot ce este în fiecare nivel, fiecare nivel având în jur de 26 sau 28 de lecții. Fiecare lecție având 4 exerciții. Pe primele 2, în general, le-am numit numai exerciții, pentru că sunt gândite ca niște exerciții vocale și de solfegiu. Următoarele 2 le-am denumit repertoar, pentru că de multe ori includ, adică și melodii sau cântece de copii sau cântece populare, adică oricum nivelul artistic și muzical din primele 2 e cu scop mai mult de antrenament,
și următoarele două cu scop ceva mai muzical. Deci, în fiecare lecție avem 4 exerciții. Reamintesc, noi suntem în modul, prin Home, se poate ajunge la pagina principală, în modul Explorează. În modul Explorează, încă o dată spun, se pot accesa orice lecții, orice exercițiu, fără nicio constrângere, fără nicio restricție. Imediat o să explic la ce restricții mă refer. Și în acest mod hai să încercăm să vedem dacă auziți și vedeți în același timp. O să fac play și urmează să ascultăm aceste note și să le auzim cu un glas de solfegiu sintetizat. Mi, sol, do, do. Se aude? Do, do, fa, mi, re. Re, Da, se aude. sol, fa, mi. Mulțumesc. Fa, sol, fa, mi. Mi, sol, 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 mi, do. Mi, do, fa, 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 mi, re. Fa, re, sol, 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 fa, mi. Fa, sol, mi, mi, re, do. Ok. Ați sesizat că pe aici, pe acolo, la optim, încă mai avem definisat un pic cum se aud silabele. Sincronizarea. Da, dar nu sincronizarea e perfectă, doar poate din cauza platformei se aude un pic, se vede și se aude un pic desincronizat, decalat. Dar zic, perfecțiunea silabelor pe optim mai dorește încă un pic de îmbunătățire, dar nu avem pretenția că prezentăm un produs finit, ci doar suntem la mijlocul drumului sau am trecut de mijlocul drumului, dar încă nu am ajuns la faza finală. Mai avem încă 3 nivele de completat din punct de vedere al repertoriului și de finisat alte funcționalități și, bineînțeles, de acordat mai bine vocea sintetizată, în special pe optim sau cum va fi în nivelele următoare care încă nu apar aici, dar sunt în lucru când vom introduce și 16. Deci, reamintesc, noi suntem în Explorează Solfi. Acest modul permite oricărui utilizator să se plimbe liber printre toate lecțiile și toate exercițiile și, în plus, e un modul foarte bun de a prezenta elevilor online sau în clasă un exercițiu, ca și o lecție nouă, de exemplu, să spunem că aceasta este lecția nouă, deși aș prefera să prezint ceva. Eu nu știu dacă dumneavoastră sunteți profesori de muzică la școli de muzică sau la clasele, la sistemul de învățământ de școală generală. La sistemul de învățământ general. General, da. Pentru General, că, în primul rând, Solfi e conceput pentru sistemul de învățământ general, gândind că acolo lipsesc instrumente auxiliare profesorului în clasă și elevului acasă. Bineînțeles că e potrivit și celor care sunt în sistemul de învățământ vocațional, pentru că ei, dacă au de făcut teorie și solfegiu, dacă au de făcut solfegii, cei care învață un instrument se pot folosi de instrumentul muzical pe care îl învață, Da. ca un instrument de referință. Oferim același instrument de referință pentru cei care nu învață un instrument muzical. Acest program fiind ca o referință audiovizuală pentru cei care nu învață un instrument muzical și vor să dezvolte posibilitatea de a cânta și de a solfegia. Deci în acel mod se poate cânta chiar și cu toată clasa. Dacă vreți, vă invit să cântați împreună cu mine notele pe care le vedeți și să vedem, avem experiența asta, cum se întâmplă. Dau încă o dată play, o să auzim cele 2 măsuri de ton și ritm și vă rog să încercați să cântăm împreună. Deocamdată nu înregistrăm solfegiul.
numai îl exersăm. Toată sesiunea noastră este înregistrată de Zoom. Ok? Atunci vă rog, hai să cântăm. Mi, sol, do, do, fa, mi, re, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, sol, sol, mi, do, fa, mi, re, sol, fa, mi, sol, do. Din cauza decalajului se aude partea cu ecou, foarte bine, de reverberație. Dar în acest mod se poate exersa în clasă, pentru câteva minute. 3-4 minute, nu mai mult, profesorul poate exemplifica primul exercițiu, al doilea, al treilea, al patrulea și da temă pentru acasă. Faceți acest lucru acasă cu programul și veniți ora viitoare, o să vedem cum ați progresat. Deci, până acum am fost în modul explorează Solfi, care e bun și pentru predare în online, e bun pentru predare online numai cu asterixul mare, că decalajul e aproape imposibil, dar dacă avem un grad mare de toleranță, îl acceptăm numai ca explicație pentru elevi. Asta aveți de făcut acasă fiecare cu laptopul sau computerul sau tableta lui Android sau Windows. Modul următor, practică solfegiu, ne permite și în modul precedent explorează, se poate înregistra, dar când cântăm împreună n-are rost să înregistrăm, pentru că Solfi oricum nu dă niciun fel de răspuns. Înregistrăm și avem înregistrarea, care după ce am închis programul se pierde, nu rămâne. În modul practică solfegiu, înregistrările se păstrează, Solfi analizează înregistrarea și dă feedback. Să mai facem o experiență, deși știm din capul locului că nu va fi de succes, dar zic să cântăm împreună, odată. Am să reduc tempoul la numai 100 de bătăi pe minut, beats per minute, și să cântăm odată și după aceea o să-l înregistrez numai eu. Dacă fiecare ar avea căști, așa cum are doamna Anda Moldovan, am putea încerca să și înregistrăm cu toții, pentru că în căști urmează să auzim acompaniamentul de metronom sau metronom și un instrument și Solfi va înregistra numai sunetul care vine din microfon și va da feedback în ceea ce privește doar sunetul vocii, nu și a acompaniamentului. Acompaniamentul rămâne în urechi și Solfi captează, înregistrează, analizează și dă feedback numai în ceea ce privește vocea, solfegiul. Dacă vreți să cântați cu mine, vă rog frumos, odată să cântăm, după aceea o să înregistrez numai eu. Sol, mi, sol, do, mi, sol, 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 mi, sol, do, mi, sol, mi, do, mi, sol, do, mi, do, sol, do, do. Sol, mi, sol, do, mi, sol, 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 mi, sol, do, mi, sol, mi, do, sol, do. S-aude ca un canon, pentru că decalajul e aproape de 2/4. Acum am vrut să vă spun, până acum tot ce am făcut până acum se poate și fără căști, headset cu microfon. Dar pentru înregistrare
e obligatoriu, numai pentru înregistrarea solfegiului, e obligatoriu casca pentru ca feedback-ul să fie consistent și să fie fără erori. Deci, am aici cablul, se numește PL, sau jack, cum îi spune în românește, jack din asta mic, de 3,5 mm, și casca, îl introduc aici. Apare o ferestruică în care trebuie să menționez că eu folosesc headset pe căști peste ureche, dau OK și cred că mă auziți acum, da? Și prin microfon. Până Da, acum vă auzim da, până acum foarte bine. Foarte bine, mulțumesc. Până acum foloseam microfonul laptopului, acum folosesc microfonul care e lângă gură. Aici voi auzi, aici o să... o clipă să verific dacă avem sunetul. Da. Da. O să încerc să înregistrez. Pe butonul de înregistrare avem prima opțiune, MIDI. MIDI adică o melodie cu sunet sintetizat și beats. Beats e metronom. Opția următoare e să înregistrăm numai cu acompaniament de metronom, adică numai ritm. A treia opțiune, care trebuie câștigată, e cu orchestra. În ce sens trebuie câștigată? Dacă utilizatorul face solfegiu fără greșeli, imediat primește ca un premiu muzical înregistrarea lui împreună cu un acompaniament de orchestră pregătit dinainte și apare opțiunea cu orchestră este al utilizatorului, adică a reușit să cânte solfegiu foarte bine. Și ultima posibilitate este fără niciun acompaniament sonor, ci doar să vedem, să urmărim notele pe ecran și să cântăm. Adică e simulație pentru momentul în care vrei să iei o carte sau o partitură, fără să ai niciun suport instrumental și vrei să înțelegi cum sună melodia respectivă. Deci încercăm cu prima opțiune, cu o melodie ca un ghid internațional și ghid ritmic. Sol, mi, sol. Ops, trebuie să dau pe record. Sol, mi, sol, do, mi, sol, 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 mi, sol, do, mi, sol, mi, do, mi, sol, do, mi, mi, do, mi, sol, do, do, sol, mi, sol, do, mi, sol, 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 mi, sol, do, mi, sol, mi, do, mi, sol, do, mi, do, mi, sol, do, do. Sol, mi, sol, do, mi, sol, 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 mi, sol, do, mi, sol, mi, do, mi, sol, do, mi, do, mi, sol, do, do, sol, mi, sol, do, mi, sol, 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 mi, sol, do, mi, sol, mi, do, mi, sol, do, mi, do, mi, sol, do, do. După ce elevul face un solfegiu la modul corect înseamnă că totul apare în verde, deci opțiunea with orchestra apare și rămâne în posesia lui.
La alte exerciții, întâmplător, am făcut deja acest exercițiu, l-am studiat, deci am din capul locului orchestră. Dar de acum înainte aș putea să cânt solfegiu încă o dată și încă o dată și încă o dată împreună cu acompaniamentul. Deci nu numai cu metronomul, ci cu acest acompaniament. Aș putea să-l cânt pentru plăcerea mea. Dacă mi-a plăcut solfegiu foarte mult și vreau să mai fac o dată, pot să încerc să ascult acest acompaniament chiar atunci când înregistrez. Sau pot să încerc cu mute și n-aud nimic. Doar văd notele, semnul rulează înainte, doar văd notele și trebuie să cânt. Deci trebuie asta după ce deja s-a înregistrat un oarecare progres pentru a menține intonația, a nu scădea, și a menține ritmul. Deci sonor nu avem nimic, doar vizual avem markerul care progresează și în funcție de cum progresează el, adică în funcție de gestul dirijorului, trebuie să păstrăm ritmul. Să vă dau un alt exemplu. Lecțiile sunt progresive, începe de la nivelul pe care l-am putea numi 0. Un singur sunet, o pătrime și o pauză. Destul de intuitiv. E destul să arătăm elevului, putem explica cheia sol, 2 pătrimi, dar astea sunt lucruri abstracte și sterile, după părerea mea. Cel mai util e să punem să cânte și intuiția lucrează. Vede că atunci când e o bilă neagră e sunet și când e semnul ăsta ciudat e o lipsă de sunet. E destul de clar. E ca la matematică 1 și 0. 1 și 0. Se poate explica sau se poate conta pe intuiție. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Bineînțeles că pe pauze se poate Sol, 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 sol. body percussion. Sol, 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 sol. Se pot folosi 2 creioane, se pot folosi tot felul de alte metode de body percussion, de a puncta pauzele. Deci începem de la nivelul foarte scăzut de 0 și fiecare lecție nouă aduce un element nou. Aici avem un alt sunet, deja avem, în lecția 3 avem sol și mi. În continuare, vă invit să verificați și să vedeți, e o logică în progresul și în adăugarea noțiunilor noi de la lecție la lecție, în așa fel încât în lecția 5-a introducem deja un semn nou și un alt semn nou pe perechi, forte și piano. Oricum, pentru a da, introducem 2 categorii, un sunet mai puternic și un sunet mai puțin puternic. Îl numim forte și piano și sol fie conceput în așa fel încât valorile de forte și piano nu sunt absolute, sunt relative. E suficient chiar dacă se începe la un nivel scăzut. Dacă e o diferență între forte și piano, solfi spune că e bine. Aceeași diferență poate fi și aici, adică un sunet mult mai puternic și mai puțin puternic. Deci solfi judecă și dă răspunsul feedback în funcție dacă există relația între puternic și mai puțin puternic, forte, piano, ci nu o valoare absolută. La fel în judecata înălțimii, solfi, dacă se greșește un pic peste sol sau sub sol, sau peste mi sau sub mi, pentru a nu descuraja utilizatorul, elevul, solfi consideră că e bine. Dar dacă e mai mult de un semiton, e greșit.
Același lucru în ceea ce privește ritmul. Dacă e un pic mai scurt sau un pic mai lung, până la jumătate din valoare, Solfi consideră că e bine, asta pentru a motiva elevul a continua a studia, că numai studiind se poate progresa. Și vreau să vă prezint numărul 14. Deci am spus, sunt lecții progresive, fiecare lecție aduce un element nou care e rulat cam de 4 ori din puncte de vedere diferite. Și acum avem contrapunct. Putem explica că se cheamă contrapunct sau nu trebuie explicat nimic. Poate e prea devreme pentru noțiuni din asta abstracte și avem și sincopa pentru că am avut semnul de legato între două pătrimi, de pe primul timp și al doilea timp, și după aia vedem că mutăm semnul de legato între a doua pătrime și prima pătrime din măsura următoare și asta un altceva. Am să încerc să cânt și acesta, dacă vreți puteți cânta cu mine. Sunetul dumneavoastră va fi aici, deci nu va influența ceea ce cânt eu la microfonul de la calculatorul meu. Uitați, aici nu am orchestra. Foarte bine. Mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, sol, fa, mi. Ups, la sfârșit am făcut altceva. Da, m-a prins. Sol, fa, mi. Deci, trebuia să fie do, re, mi, re, do. Deci aici am spus mi, într-adevăr am spus mi, dar e cu roșu că trebuia să fie do. Deci îl mai fac o dată, de data asta am să fiu atent să nu fac greșeli și intenția mea este să primesc acompaniamentul care arată... Dacă sunt 3 greșeli, nu apare acompaniamentul. Dacă sunt numai 2 greșeli, încă primesc acompaniamentul și chiar dacă e o singură greșeală, bineînțeles. Și dacă nu e nicio greșeală, totul e verde și am și satisfacția primirii acompaniamentului, care e dovada că, adică în loc să am o cupă sau ceva virtual abstract, am un acompaniament care rămâne al meu. Ne-am gândit să introducem și posibilitatea asta că dacă ai acompaniamentul și mai faci o dată cu acompaniament și n-ai făcut bine, să-l pierzi. Dar ne-am sfătuit cu alți profesori și cu psihologi, au zis, nu, lasă-l acolo, că dacă e al lui, nu-l mai iei înapoi, te joci așa, că atunci rămâne acolo. O să facem alte jocuri. Ok, mai îl fac o dată. Mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, mi, re, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, mi, re, do. A sunat ca un canon. Mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, mi, re, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, do,
re, mi, re, do, mi, re, do. Am fost în Explorează Solfi, putem prezenta lecția, orice lecție. Am spus că o să vorbesc despre ce fel de constrângeri e vorba, de restricții. Acum suntem în modul practică solfegiu. În modul practică solfegiu, cu gând că sunt elev începător, încep cu lecția întâia și dacă din cele 4 exerciții elevul nu face măcar unul să fie de culoare verde, adică corect, și are o orchestră, adică 25%, cel puțin un exercițiu să-l faci corect pentru a putea merge la lecția a doua. Și la lecția a doua la fel. Cel puțin un exercițiu din 4 trebuie să fie corect. Ăsta e minimul, ca să poți trece. Bineînțeles, dacă ai făcut toate 4 bine, poți trece. Deci, restricția este că nu poți să sari de la lecția întâia la lecția a doua, pentru că e imposibil. La început ai numai sol, aici ai deja sol, mi, do. N-ai de ce să încerci sol, mi, do în modul de practică dacă n-ai învățat și mi și do. Și pentru asta trebuie cel puțin un exercițiu din 4 să-l faci. Să spunem pentru elevi mai progresați, care n-au nevoie să facă, care cunosc deja do, re, mi, fa, sol, pot absolvi nivelul 1 făcând ultima lecție în care toate cele 4 exerciții trebuie să fie cu succes. Adică să apară verde și cu orchestra și dacă ai făcut toate cele 4 exerciții, poți intra în clasa a doua, în nivelul 2, în mod direct. La fel și la trecerea la studiul pentru nivelul 2. Cel puțin un exercițiu din cele 4 trebuie să fie corect pentru a putea continua. Noi am văzut în experiență, sunt unii care pot face toate 4 exerciții corecte și sunt alții care chiar numai unul e destul de dificil, dar îl face. Deci e un câștig. Cel puțin, asta reușește să facă un exercițiu. Astea sunt constrângerile, restricțiile despre care am vorbit. Acum aș vrea să vă arăt în continuare. Deci am văzut Explorează Solfi, am văzut Practică Solfi, exercițiul, examinează rezultatele. Bineînțeles, dacă am lucrat și am făcut niște exerciții și aș vrea să știu ce am făcut ieri, ce am făcut alaltăieri, ce am făcut în urmă cu o săptămână și cu o lună. Fiecare utilizator, prin această funcție, poate vedea tot ce a făcut în urmă și poate să vadă cum a studiat fiecare exercițiu. L-a studiat și a primit orchestră, l-a studiat și cu mut, în ce tempo a studiat, de câte ori a făcut, o singură dată, dacă au fost erori de înălțime, n-au fost, dacă a fost de timp, n-au fost, dacă a fost de numele silabe, n-au fost, sau dacă a fost de dinamică. Deci, el poate să vadă, orice utilizator poate să-și analizeze rezultatele muncii foarte bine. Adică tot ce a apărut verde acolo apare aici cu orchestra și apare aici cu 0 și unde au fost greșeli apare că a fost o greșeală aici de nume de notă, a fost o greșeală de durată și aici au fost greșeli. Bun, asta este nu pentru a critica, e doar ca un instrument concret ce ar mai trebui studiat. Același instrument, la același instrument poate accesa și profesorul. Profesor care are o clasă cu 30 de elevi, să spunem, și toți au făcut în modul fericit, toți elevii au studiat acasă și au făcut solfegiu 10 minute, 15 minute de 3 ori pe săptămână, deci într-o săptămână au făcut 45 de minute de solfegiu. Ideal! Eu aș fi fericit. Orice profesor ar fi fericit. Dar ăsta e minimul pe care îl dorim. De 3 ori pe săptămână, 12-15 minute.
Deci de 3 ori pe săptămână e aproape 40 de minute, e ok. E încă o lecție de muzică cu ghid. Deci profesorul poate vedea, poate accesa toate tabelele, poate accesa tabelul fiecăruia dintre elevi pentru a vedea și a asculta, adică nu numai statistic, să spunem că vreau să văd cum a fost acest exercițiu, să caut unul poate mai interesant, cum a fost exercițiul acesta, să spunem, îl aleg de aici și mi-apare exercițiul așa cum a fost când l-am înregistrat și îl pot asculta. Do, re, mi, fa, mi, sol. Deci pot vedea rezultatele statistice matematice cu cifre și pot accesa înregistrarea care s-a făcut în urmă cu, asta probabil că în urmă cu o lună sau 2, când am făcut acest exercițiu și cu greșelile respective, că aici era forte și aici trebuia să fie piano și a apărut că e forte, dar cu roșu, forte e greșit. În momentul de față. Aici a fost corect și aici a fost greșit. Deci profesorul poate accesa tabelele cu rezultatele fiecăruia dintre elevi. Și dacă are 30 de elevi și dacă are 5 clase, 150 de elevi, i-ar lua timp să asculte fiecare. Dar el poate doar să vadă și în momentul când a făcut next, vede următorul elev în grupa lui. Next, următorul elev, adică e suficient să vadă. Dacă e verde, nu are ce asculta, că totul e corect. Doar dacă vede niște greșeli care cer corecturi, atunci poate și asculta. Adică chiar dacă are 150 de elevi, i-ar putea lua câteva minute să vadă ce a făcut fiecare, să vadă. Să și asculte, iar lua 150 înmulțit cu cam 25-30 de secunde, care e ceva mai mult. Deci, am văzut ceea ce înseamnă examinează rezultatele și am văzut ce înseamnă vizualizare profesor. Deci profesorul prin butonul lui poate vedea toate grupele de elevi pe care le are și accesa același tabelă pentru fiecare dintre elevii lui. Aici sunt elevii lui și poate accesa tot ce a făcut fiecare dintre elevi. În continuare, mai avem testul de înregistrare. Asta e bine de făcut o dată la început, pentru a verifica că headset-ul, căștile sunt într-adevăr conectate și se poate înregistra și se poate auzi și totul funcționează corect. Adaptează Solfi la vocea ta, tot e pentru studenți, pentru elevi mai progresați care știu deja, o să vedem cum adaptează Solfi, așa, dacă știi deja notele do, re, mi, fa, sol, la, si, do, puteți adapta Solfi la vocea dumneavoastră, puteți câștiga un feedback mai fiabil și puteți elimina constrângerile de păstrare strictă a ordinilor exercițiilor. E vorba de constrângerile despre care am vorbit. Dacă cineva nu e de nivelul de începător și cunoaște notele, trebuie doar de făcut un exercițiu cu jumătăți de notă, un exercițiu cu pătrimi și un exercițiu cu optimi, pentru ca Solfi să cunoască glasul utilizatorului și folosește informația pentru a da feedback. Și vizualizare profesor. Cam astea sunt posibilitățile actuale ale programului Solfi și dacă aveți întrebări, vă rog să mă întrebați și o să încerc să vă răspund acum și vă invit cu drag să vă conectați, să vă înscrieți și să testați așa încet, încet
tot ce am spus, de fapt, se află și pe paginile explicative. Sunt mici, cineva a ridicat mâna și n-am fost atent. Oare mă auziți acum pe mine? Da, sigur. Bună seara. Ce a fost acolo? Știți că cred că problema a fost că am rămas logată cu acel link de la ora 18. Acela pe care mi l-ați trimis și cred că din cauza aceea. E bine că am găsit o explicație, nu cred că e asta, dar Cred. e bine. Dar să știți Dar că mă bucur că am putut să vă aud. Și mie îmi pare bine, eu vă spun în secret, eu am făcut și o rugăciune așa și probabil că s-a îndeplinit. Asta e. Da, eu am o întrebare. Vă rog. Spuneați că această platformă este gratuită. Da. Acum, cât timp va rămâne gratuită? Până la sfârșitul lumii. Da. În mod practic, dacă nu e un produs finit, nici nu poate fi discuție de un oarecare preț. Adică noi oferim ca un ajutor în perioada asta, în special critică, în același timp nu e un secret și noi avem nevoie de utilizatori. Cu cât sunt mai mulți utilizatori, putem verifica fiabilitatea programului și din punct de vedere calitativ și din punct de vedere cantitativ. Este un experiment, este ca un experiment. Da, pilot e win-win. Profesorii se pot folosi de asta și elevii se pot folosi pentru a beneficia de ea, în același timp și noi beneficiem. Deci, mai avem un solfegiator acolo. Da. Oricum este o idee extraordinară. Mi se pare foarte, foarte bună, atât pentru cei care învață educație muzicală sau muzică, învățământul de masă, cât și pentru cei care învață în școlile vocaționale și învață un instrument și pot solfegia cu ajutorul atâtor. Da, dar cei care învață instrumente de suflat e mai dificil. Cei care studiază la pian, oricum pot cânta și acompania, sau alt instrument. Deși e dificil și la un moment dat trebuie să facă solfegiu fără niciun fel de acompaniament. Exact așa cum avem opțiunea mute, adică doar să vezi notele și să le poți cânta mai mult sau mai puțin corect. Că dacă s-au cântat incorect, mai faci odată, nu e nicio nenorocire. Da, mi se pare foarte atractivă și partea cu acompaniamentul pentru copii. Și foarte atractivă. Da. Va trebui să mă întrebare. Da. Vă rog. Aș avea și o întrebare legată de organizare, de partea de administrare. Profesorul poate să-și creeze mai multe grupuri, mai multe clase ca să poată urmări mai ușor evoluția? Foarte bună întrebare și am un răspuns tot foarte bun. O clipă să mai primesc pe cineva. Până la această oră, operația asta de a face grupe o facem noi manual. Dar probabil că într-o săptămână sau poate maxim 2, automatul care va permite profesorului să-și construiască singur grupele va fi gata. Doar va trebui ca un nou utilizator, dacă îl cunoaștem și știm că e profesor, îi dăm funcția de profesor și atunci automat are acces la acest automat are acces la acest sistem de a-și face singur grupele. Da, am înțeles. Dacă are 3-4 clase, singur scrie clasa a 4-a C sau scrie, adaugă elevii și atunci când elevii se înscriu, trebuie să bifeze din ce clasă sunt. Sunt din clasa doamnei Anda Moldovan, clasa a 4-a.
Deci trebuie să bifezi acolo și atunci el apare în înțeles, grupa da. dumneavoastră. Dar Perfect. în momentul de față, un profesor care vrea să aibă câteva clase, câteva grupe, ne scrie nouă un mail cu ce clase, ce grupe, noi le facem, transmitem informația profesorului, facem contactul între acontul profesorului și acele grupe și de aici încolo elevii când se înscriu își caută grupa. Grupa mea este aici, fac vii și atunci apar. Deci deocamdată e prin noi, probabil că într-o săptămână sau două profesorul va face asta în mod independent. Noi doar îi vom aloca funcția de... îl vom investi cu funcția de profesor, că nu orice utilizator care se va conecta va putea avea acces la funcția asta pentru a păstra o securitate a datelor. Dacă ați observat, adresa este HTTP, cum se spune în românește, HTTPS. Acest S e de la security, adică securizat, știu. Da, are un standard necesar pentru a primi acest S. Pentru că nu sunt secrete de stat și nu sunt conturile băncii mondiale, sunt doar solfegii care, așa, dar e vorba de copii și părinții trebuie să simtă... Sigur că da, sigur că da. Deci aplicația este extraordinară și foarte binevenită. Îmi pare foarte bine. În ceea ce privește părinții, să-mi dați voie să spun, eu propun să recomandați copiilor să, dacă au nevoie, să ceară ajutorul unuia dintre părinți a se loga și chiar să facă solfegiile împreună cu unul dintre părinți sau unul dintre bunici. Și atunci, de cerut se poate. Dacă se va realiza, e altă chestie. Și atunci s-ar putea să aibă încă o punte de legătură, în special cu generația de bunici, că generația tânără mai puțin se conectează cu cei mai în vârstă. Dar se poate spera. Din acest punct de vedere, dacă într-o casă sunt 2 sau 3 frați sau părinți, fiecare trebuie să-și facă contul lui. Pentru că în același moment în care elevul învață do, re, mi, fa, sol și sol, fi, își face acolo treaba și vede cum spune Ionel do, re, mi și cum spune Marinică do, re, mi și cum spune Lenuța do, re, mi, că nu fiecare spune la fel, e vorba de timbrul glasului. Nu amintim asta, dar e un element pe care solfi trebuie să-l analizeze și să-l cunoască pentru a fi în starea de a da răspunsuri cât mai corecte. A fost bine sau n-a fost bine? Că de multe ori sol, din cauza O-ului sună ca și do. Sol, do, sau la și fa. Dacă L-ul nu-i clar și F-ul nu-i clar, amândouă se termine în A, se pare că e același lucru. Deci solfi învață cum pronunță fiecare L, F, pentru silabele do, re, mi, fa, sol. Dacă vreți să mă întrebați dacă apare un diez, că în nivelul 2 apar diezi, un fa diez și un si bemol, și în lecția 3 mai apar încă 2 diezi și încă 2 bemol. Am hotărât că nu pronunțăm accidentul, numele accidentului. Dacă e fa diez, spunem numai fa, pentru că vedem că e fa diez. Nu spunem fa diez pentru că ne scoate din ritm. Ai de spus numai un fa pe optime, fa diez. Ai nevoie de 3 silabe, ai nevoie de un triolet acolo ca să spui fa diez. Și depinde unde. Deci spunem numai numele notei, așa cum, de exemplu, se poate scrie corect în românește fără diacritice. Dacă scrie învățământ, nimeni nu va citi altfel. Invatamant. Nu va citi. Deci există și înțelegerea de context. Dacă vezi că scrie re, mi, fa diez, e suficient să cânți re, mi, fa, dar
să-l interpretezi ca și fa diez, pentru că îl vezi că e diez și în timp se învață a-l distinge, că e fa diez, nu e fa. Dacă mai sunt întrebări. Dacă aveți nevoie, dacă o să fiți interesați să pregătim grupe pentru elevii dumneavoastră, îi pot trimite doamnei inspector adresa unui formular Google cu câteva date, nume, școală, nu știu ce, și numele grupelor în funcție de numele profesorului, numele școlii și clasa și orașul, ca să nu ne încurcăm, Da. și clasa. Suntem interesați. Da, bun, atunci țin legătură cu doamna inspector și doamna inspector vă va trimite dumneavoastră aceste linkuri. Dacă o să aveți nevoie dacă vor fi întrebări, rezultate pentru mine ar fi elevi începători din clasa a doua, a treia sau chiar a patra. Dacă până la sfârșitul anului școlar reușesc să facă cele 26 de lecții sau 20 de lecții, numai suficient, în care învățăm do, re, mi, fa, sol, doim, pătrim, optim și pauzele respective, avem forte, piano, avem sincopa și avem contratimpul. Cu toate elementele astea, și legatul de prelungire și legatul de prelungire că e folosit pentru sincopa. Cam astea sunt elementele, dacă într-un an de zile, într-un an, e mai puțin de un an că nu suntem în septembrie, dar oricum, până la sfârșitul anului școlar, cum va fi? Dacă facem cel puțin 20 de lecții din 26 și elevii pot distinge do, re, mi, fa, sol și cânta, mi se pare un lucru foarte bun. Vorbesc de cei de școală generală. Cei de școli vocaționale, cei care au făcut 2 sau 3 ani de pian, eu cred că ar putea termina nivelul 1 într-o lună, făcând 2 sau 3 lecții pe săptămână. Pentru cei mai mari poate fi ca o mică distracție, să vadă, numai să-și facă solfegiile ca să asculte acompaniamentele. Exact. Este foarte atractiv, da. Și chiar poate fi un ajutor. Asta e intenția noastră, dar pentru asta mai avem de făcut lucruri și bineînțeles că feedback din partea profesorilor și a elevilor și a părinților e binevenit. Văd că doamna Maria Lupu ridică mâna. Vreți să spuneți ceva, doamnă? Nu. Apare aici o mână așa ridicată. Sau e stop. E stop. Am oprit. Nu era stop, era un salut. Ok. Eu vreau să vă mulțumesc încă o dată. Cu plăcere. Pentru și eu vă ocazia mulțumesc. asta. Și oricând puteți apelați la mine, nu știu, pentru orice. Eu o să vă trimit doar informațiile care trebuie să ajungă la domnii profesori. Da. Și oricând se poate, putem schimba mesaje de mail, de WhatsApp, avem acum. Da, ținem legătura. Sigur. Și vreau să le mulțumesc și colegilor că au fost prezenți. Bineînțeles că și eu vă mulțumesc, că altfel vorbeam singur. Noi vă mulțumim Noi vă mulțumim pentru că ne-ați invitație. invitat. Cu plăcere, să fie cu succes.